Hai, bă. Ce-i cu ăștia? Ce? Ce-i cu ăștia aici? Am luat o bere din frigider și ți-am dat banii pe ea, nu știu ce să faci. De ce? De ce, bă? Nu, tu știi ceva? Ce? De ce a plătit ăsta bine? Bine auzi, mă, că a luat o bere din frigider și ți-a plătit-o, nu așa să faci? Așa se face? Păi, Mă, ești bolnav? Zi-mă dacă ești bolnav, cu noi poți să vorbești. Zi, bă, frații, uite care-i treaba. Sunt pe ultima 100 de metri, nu mai am unde trăit și v-am adus banii ăștia, tot ce am strâns eu odată viața mea, să lăsați la copii ca să aibă și ce să mănânc. Ia, nu mă nebune, te duci prea departe cu gândul, mă. Nu, ți-am plătit pe bere cum ar veni ca să stăm și noi liniștiți, să filmăm aici liniștiți. Ți-am plătit locația cum ar veni, știi? da, Ați plătit locația ca să filmați ceva aici? Da. Cât de ce? E pentru afacerea mea, mă. A, Da. așa zi mai, o afacere Am nouă, ca afacere. bravo, mă, nebunule, că mă speriase, mă, nu Nu e, știam mă, care afacere, o să iasă o gălăgie de bani, ești nebun la cap. Păi, da, Hai normal, de cap, că tu... Deci nu o să mai am loc în curte să parchez toate mașinile alea, mă. Dacă zic în față, deci la poartă acolo o să fie circuit de Formula 1. O să vină oameni de la București să poacă poze cu toate bolizii aia, cu nebuneți. Da, Eu da. cu ochelari de soare, ca să de la nu-ți blițuri, intre- de la alea. Lăsați-mă! Mamă, oamenii, nu vreau să mă gândesc. Eu să V-ați fie... gândit bine de tot. Aveți grijă ce filmați, când filmați, vedeți, când vă bagă ea bani, ei vă bagă și câte 10 lei, 20 de lei. Doar dați jos după voi câte o cămașă, nu știu ce. Dar când e să vă apucați unul de altul, de la 50 de lei în sus, nu puneți botul la orice, ați înțeles? Nu e... Ce crezi tu că filmăm noi aici, mă? Noi facem educație, bobiță. Aolo, de-aia mi-era frică. Băi, de-aia merg din țara asta prost, că se găsesc analfabeti ca voi doi să facă educație. Ce dragi de educație să faceți voi? Păi nu mă nebună că eu mă ocup doar de domeniul pe care îl stăpânesc eu cel mai bine, mă. Și care e ăla, mă? Cum să dorm cu burta goală? Ia, n-ai ghicit. Nu e, fac cursuri de educație financiară, bă, băiatule, înțelegi? De cum dracu îi zice, mă, la ăla de... la ce, mă? La asta te învăț eu pe oameni, că îi zicea cum Antreprenoriat? Da, mă. Așa, mă, da, Ăla e, mă. mă, bravo, mă, bravo. Și de-aia ți-am plătit ca să stăm și noi liniștiți să filmăm primul curs, cum ar veni aici, da? Deci ți-am dat banii, n-avem discuții. Gata. Hai, bagă... Ia. Hei! Salut! Hai, mă, că-i gălăgie sau de muzică. Bă, bobiți! Ce? Lasă-mă și tu muzica aia mai ușor și cu semințe te-ai apucat să foci gripul aia de semințe ca să-mi spargi mie filmarea în două aici. Te rog eu frumos, nu ne mai întrerupe. Deci nu vorbi, că dacă vorbești să aude pe înregistrare, ne duce dracu toate racoardele alea cu sincroanele, nu mai le avem, să-i o dăm în belele mari. Eu zic că e cam multe pretenții pentru 10 lei. Eu zic să te duci la oaie să filmezi de acolo, să vezi dacă ai racoarde sincroane, când o trece aia căruțele și cu cai deznechează în filmare, să vedem, te mai înțelegi om cum? Da, mă, gata, mă, am înțeles, dar nu mai vorbi atâta, doar să nu... Da, Bine, mă, hai, dă Gata, gata. Salut! Bine te-am găsit. Dacă și tu vrei stilul meu de viață, am soluția pentru tine. Nu trebuie decât să cumperi pachetul complet cu cursurile online și cum ar veni cartea care am scris-o eu despre cum să te îmbogățești rapid. Dar probabil că te întreb, care e stilul meu de viață? Care-i stilul tău de viață? Ăsta e stilul meu de viață, cum ar veni stilul Gianni Orlando. Ăsta e stilul meu de viață, cum m-am dat-o pe cântec aici. Așa, să vă zic ce am făcut azi. M-am trezit de dimineață, am servit micul dejun regulamentar și am venit aici, în barul meu, cum ar veni, ca de strai mai așa, care... Ce să vă zic, deci am o grămadă de cârciume aici în Fierbinți, locul meu natal de baștină. Bine, puteam să-mi deschid la Londra, la Paris, unde vrea mușchiul meu, dar am zis să investesc aici, că mă leagă multe amintiri de locul ăsta. Plus că m-a rugat primarul și mi-a fost rușină de rușina lui, că i-am zis, Auzi, bă, domnul investitor, am și o întrebare, dacă nu te hai, mă, deranjează. că filmați și noi aici, bă, băiate, ce ți-am zis, mă, nu ne întrerupe, că după aia cu sincroanele, cu alea. Da, mă, puțin, mă, că vreau să te întreb. Tu ai zis acum pe filmuleț că asta e cârciuma ta? Da, Păi fii atent că dacă e cârciuma ta trebuie să plătești marfa, că trebuie să vină ea acum. ce mă, iau,
Ce să plătesc, mă, nebunule? Păi dacă ai cârciuma așa e, vezi că vine ăștia care ți aduce marfă, să ia banii pe ce ai vândut ca să-ți mai lase alta și ai de plătit acum vreo 100 de navete de bere, mai înțeles? Pregătește niște milioane bune. Nu, mă, iau. Nu e, mă, eu am zis așa la Caterin, că la vrăjeală, mă, că e cârciuma mea, cum ar veni de imagine. Să cumpere lumea ăsta cursul de făcut bani. Ia uite-l, mă, și pe ăsta, mă. oți ești, deci cum ar veni, nu e cârciuma ta, e cârciuma mea, că... Da, măi, cât ia uite-l, mă. E cârciuma ta, nu e, măi, ca în filme, mă. Când zice Van Damme, când zice la ăia, bă, vă rup carnea pe voi. Dar tu stai seama că el n-a nicio problemă cu ăia. E colegii lui, sunt actori toți acolo, dar și filmul trebuie să-i bată. Ia uite-l, mă, ce-a crezut. Te-ai prins, mă, acum? M-am prins, proastă, da, bravo. Dar ai zis tu că le trimiți și cartea sau ce? Da, dar nu le trimit Dacă nimic. asta mă gândeam, ce, tu ai scris vreo carte? N-am scris, ia uite-l, mă, n-am scris, mă, nicio carte. Ce? Bă, tu credeai că a scris carte? Da, eu scris. am crezut că a scris-o. Da, n-am scris. Păi și nu e aiurea, adică oamenii dacă comandă cartea și vede că n-a primit nimic, că tu n-ai scris-o, nu se supără. Nu se ia uite-l, bă. De ce să supărăm? Eu cred că o să bucure nebunule. Pe cum? O să aștepte pe ăștia să le aducă cartea, da? Eu zic că la nu a venit nimic. Eu o să bucure, ești nebun. Păi nu o să mai trebuiască să citească. O să fie la fix. Stau și după amiază asta nu fac nimica. Bă, dar cum te-ai gândit tu la toate, mă, Ești nebun la cap, de la toate m-am gândit, că știi cum sunt pe afaceri. Deci le văd cu ochiul minții pe toate. Ca Messi când vede culoarele alea pe care te-ți dea pasă. Eu văd pe poziții în viitor, uite așa sunt. Ești tare cu tot, Gian! Băi. Băi, cea mai tare E afacere cel asta! mai tare, dar auzi, ba, m-am gândit, nu mai filmați aici. De ce? Nu, uite, nu mai filmați aici, uite și filmați voi în altă parte, că după aia apar eu cârciuma pe filmulețele voastre și o zic că lumea că m-ați băgat în cine ce e scrocherie, devine Sane Pidu și Anafu și mă închide. Hai, ieșiți de aici. Așa faci? Deci Da, ți-am mă. plătit pe ce așa faci? Da, mă, lasă că mi-ai plătit pe rază cele, n-ai plătit altceva. Hai, ieșiți afară, ieșiți-vă și filmați în altă parte. Hai, Ia, hai, mă, haide, să mă, mergem. gata, ieșiți. Merge, mă, că nu ne mai înțelegem Da, cu mă. astea. Ieși, ieși, ieși. Ieși, ia. A? Hai, mă! Ce mă să filmați la mine? Ca ce chestie? Bă, doar vorbesc un pic la cameră și gata, nu ne atingem de nimic. Oricum n-aș putea să mă ating de nimic, că știi cum vorbesc eu, ca italienii, dau de mâini, buongiorno, internaționale Milano, ciao, principesa del Piero, zang bang. Ia stai, mă, să te filmez acum! Nu acum, mă, nebune, mă filmez în curte, dacă e zi, mă, ne lași. Dar de ce mă să vă las să filmați la mine, mă, în curte? Ia auzi-l ce-a întrebat. Tu l-ai auzit ce-a întrebat Vreau ăsta? brânzoi, băi! Noi ne facem curtea celebră, mă, nebunule, după aia aude și alții vin aici, nu vrei să vină americanii să filmeze aici Rambo 7, Terminator 5 sau cu cowboy, că la... Ești nebun, tu ai și cai. Parcă o și văd pe asta, mă, cu Terminator contra la cowboy, ăia trage cu laser. Hai, mă, lasă-ne să filmăm puțin! Dă, mă, ce american să filmeze, mă, la mine în Ia, curte, de mă. ce zici, mă, așa, că eu deja îl văd pe Rambo cum iese după copac cu arcul, ești nebun? Doar trebuie să bagi găinile alea în curte, că dacă le iau la narc, s-a terminat și pe care Hai, ne pe facem capul aici. meu. A? Bine, mă, hai, intrați. Bun. Și așa n-aveți ce să-mi stricați. Cea mai bună alegere ai făcut, dă drumul la Gata. Deci filmez, gata! Gata. Haideți, veniți cu mine. Bine ați venit la cursul meu, cum să fii milionar. Mulți dintre voi m-ați întrebat cum de arăt eu așa de bine. Cum? Ei, am o fermă personală bio. Vă arăt acum gospodăria. Nu e nici mare, nu e nici mică, dar știți cum e, nu contează barca, contează barcagiul, vă înțelegeți ce vreau să zic? Ideea e că aici am găini, aici am rațe, nu filma acolo, nu filma. Am cal în spate, l-am băgat între ăla, deci cum am pus ăla deasupra, băgat Băi, intra la nesimțitule, ce cal ai tu, mă? Stai, Băi! Nu, Băi, asta e gospodăria mea, mă, ce bani, mă, te dai mare cu munca mea? Nu e Băi, nu mai filma, mă, cu gospodăria mea, mă! nu-l băgați în seamă că el e argatul, are grijă de animale, să atașa de ele, de-aia face așa că e... Argatul, du-te, mă, de aceea, mă, eu le dau, mă, să mănânce, cum să nu mă Nu le atașez? dai să vă, e sufletist, dar gata, aveți grijă ce argat vă luați, că numai probleme vă face, deci nu mă... Băi, obraz, ia-te, băi, nu mai filma, mă, că spare telefonul! Bă, obraznicule, mă, termină-mă odată, ia ieși! Bă, n-auzi să nu mai filmezi, bă! Erai tu să fii... Mamă, deci fii atent, brânzoi, că dacă mi l-ai stricat, îmi cumpere altul, uite încoa la mine! Ia, da-ți cumpăr altul, pe dracu. Ce faci, mă, domnule regizor? Cum merge filmările? Bă, Bobiță, bă, ia-i, mă, pe ăștia de aici, mă! Obraznici ăștia, au venit să dea mai cu gospodăria mea? Stai, mă, că eu am zis așa la vrăjeală, la Caterin, că mă fac și eu puține reclamă pe internet, ce ai... Și Caterinca, mă, pe munca mea? Uite, tu ar trebui să te mândrești, nebune, că eu mă dau mare cu calul tău, cu cei pe la tine pe curte pe aici, ar trebui să te mândrești. Te mai da mare cu calul lui Brânzoi și cu găinile lui ce are ăsta aici. Hai, dracu, să faci filmuleț frumos cu Lamborghini lui Gazon. Păi ce, și-a luat gazon Lamborghini, ești nebun? Și-a luat el. A fost vărusul din Italia până ieri cu un Lamborghini șmecher, dacă îl vezi de mori. Și a plecat ăla și a lăsat Lamborghini cu ea lui. Hai să faci cu ăla, dacă îl vezi
E alb așa, cu duși negre și cu roșu și cu farul de la Păi și ce dracu n-ai zis, mă, până acum, mă, lasă-mă laud cu găinile lui ăsta, ești nebun, hai, merge la, mă? Ia, Da, hai mă, să merge, filmăm hai. cu gazul, mă, ești nebun cu Lamborghini. Gazoane! Undeva acolo? Da, mă, băgat-o aici, aici. Ha. Auzi, băi. Dar unde ține ăsta Lamborghini-le, mă? Toate acolo, unde? Da, bravo, mă, dar dacă aveai mașină de formal, nu ține la poartă ca să urce copiii, să curagă corcoduce, ți-o zgâriați-o. Nu o ținea numai în țiflă, ești nebun la cap. Păi, da, aia zic. Hai, noroc. Unde, mă? Unde-i, mă? Unde-i mașina aia, mă, că nu vă nicăieri? E normal că nu vezi, bă, Gianni, că e îngropat aici. Ia. Cum să... De ce ai îngropat-o, mă? Păi cum, mă, dă ce, mă, că am pus-o la învechit, că e ca vinul Lamborghini ăsta. Cât stă mai mult în pământ, cu atâta să crește valoarea. Da. Da, bravo, Ia mă. uite, mă, vezi, mă? Haide, Păi și nu poți scoate și voi puțin așa să facă ăștia un filmuleț, o poză cu ea. Uite, bagi joc de noi, săpăm aici de 2 zile ca să o îngropăm. Dă-mă coacă, nu-i problemă, mă apiu cu eu de... Acum a venit omul până aici. Da, mamă, Bă, nebunule! lasă-mă Oh! pe mine, bă. Ia uite, îi spar parcrizul. Ia, hai să stăpăm să vedem ce ai făcut. Ia zi-mă care e perimetrul, ca să o dăm Vezi, așa un metru ușor. în spatele tău, dar stai ușor așa să nu cași pe porumb. De aici așa. Bun, și acolo cât? Până în capătul... În capăt, bă, în Trei, capăt. 4 rânduri, câte ține, bă? Aceea? Așa. Și lați 4 rânduri. Ia-o ușor, să nu, da? Ia-o ușor, așa. Și la rând așa ușor ca să... Da. Da, da, gata. Așa, ia ține gazoane aici. Filmează-i tu așa. Și mă, și zile la oameni acum, bă, dacă vreți să aveți succes ca mine, să faceți așa, sau Și zile să ce... mă lasă-mă măcar treaba acum, nebunule. Ia uite. Filmează mă și pe mine. Ia uite, mă, ia. Sap. Hai, băgați acolo. La rând, la rând, la rând, la rând. Ia-o ușor, să nu... Gata, mă, ho.